Capodopera ascunsă în gheață. Există locuri pe planeta noastră unde natura pare să fie obosit de atâta sobrietate, locuri unde regulile stricte ale geologiei s-au dizolvat pentru a face loc artei pure. Pentru a găsi un astfel de miracol, trebuie să ne îndreptăm privirea către una dintre cele mai reci, izolate și neiertătoare regiuni ale lumii, Iacutia, în adâncul Siberiei. Acolo, unde iernile înghețate transformă totul într-un pustiu alb, pământul ascunde o anomalie vizuală atât de stranie, încât primii oameni care au văzut-o au crezut că este o iluzie. În lumina slabă a nordului, o stâncă bizară refuză să fie cenușie. Ea se prezintă lumii într-un vârtej hipnotizant de tonuri de violet, lavandă și purpuriu intens, brăzdat de fire sidefate, care lucesc ca mătasea fină. Când privești pentru prima dată o bucată de cearoit șlefuit, mintea refuză să creadă că ai în față o piatră. Tiparele sale fluide, unduitoare, seamănă mai degrabă cu mișcarea elegantă a unei picături de vopsea violet, lăsate să cadă în apă, înghețată brusc printr-o magie subterană. Este o rocă de o eleganță aproape nepământeană, o nestemată care nu seamănă cu nimic altceva din întreaga lume minerală. Dar dincolo de această estetică frapantă, se ascunde o realitate geologică tulburătoare. Cum a fost posibil ca o piatră cu o structură atât de complexă și unică să rămână complet necunoscută omenirii până la jumătatea secolului trecut? Ce secrete ascunde această pânză de mătase purpurie, împietrită în cel mai ostil mediu de pe pământ? Bine ați venit în cuibul vrăbiilor! Astăzi vă invit să pășiți alături de mine într-o expediție dincolo de granițele imposibilului, în inima Siberiei, pentru a descifra misterul cearoitului, piatra unică ce pare pictată de penelul zeilor. Râul Chara, singurul meleag de pe pământ, care adăpostește această nestemată. Raritatea cearoitului nu este una de natură comercială, ci este o exclusivitate geografică absolută, o încăpățânare unică a pământului. Acest mineral refuză cu desăvârșire să se nască oriunde altundeva. Nu-l veți găsi în marile mine ale Africii, nici în adâncurile Americii de Sud și cu atât mai puțin în laboratoarele care încearcă să replice minunile naturii. Cearoitul are un singur cămin pe întreaga planetă, bazinul micului râu Chara, la granița dintre regiunea Irkutsk și Republica Saha, în masivul muntos numit Murun. Suntem în inima Siberiei, un loc de oas prime legendară, unde temperaturile coboară în mod regulat sub minus 50 de grade Celsius, în timpul iernilor lungi. În acest perimetru extrem, acum mai bine de 100 de milioane de ani, s-a scris rețeta unei coincidențe geologice irepetabile. Adânc sub scoarță, o masă de magmă fierbinte și neobișnuită, de tip sienit, a invadat cu violență depozitele vechi de roci calcaroase, masive, bogate în elemente chimice rare. Acest fenomen de contact, o coliziune la temperaturi și presiuni uriașe, între suflul de foc al mantalei și vechile straturi de calcar, a topit și a rearanjat atomii într-un mod complet nou. Mineralele preexistente au fost transformate, dând naștere unei roci metasomatice unice. A fost nevoie de o aliniere perfectă a elementelor, o abundență specifică de potasiu, siliciu, calciu și sodiu, infuzate cu picături fine de bariu și stronțiu, pentru ca cearoitul să prindă formă. Fâșia de pământ din lungul râului Chara a fost singurul punct de pe glob, unde această rețetă chimică extrem de complexă s-a materializat la scară masivă. Este motivul pentru care acest masiv stâncos din Siberia rămâne unicul laborator din istoria Pământului care a avut permisiunea de a lăsa în urmă valurile de mătase violet. O bogăție limitată, născută dintr-un capriciu geologic pe care natura a ales să-l ascundă în cel mai izolat colț al Siberiei, de parcă ar fi vrut să-l protejeze de ochii lumii. Descoperirea târzie și suspiciunile savanților. Dacă legendele multor cristale celebre se pierd în negura antichității, povestea cearoitului se remarcă printr-o ironie greu de egalat. Este un mineral al timpurilor moderne. Deși zăcea măruntaiele masivului Murun, de peste 100 de milioane de ani, izolarea geografică absolută și asprimea teritoriului siberian l-au păstrat complet ascuns de ochii omenirii până la jumătatea secolului trecut. Nici mari exploratori, nici dinastiile întregi de țari nu au bănuit vreo secundă că sub gheața din Iacutia se odihnește o asemenea capodoperă. Prima verigă a descoperirii se leagă de anul 1948, când un geolog rus,
Vladimir Dittmar, explora bazinele hidrografice din regiune, în căutarea unor zăcăminte minerale strategice. Ajuns pe malurile râului Chara, Dittmar a observat câteva fragmente de rocă cu un aspect bizar, însă, în graba cartografierii și din cauza lipsei unor instrumente avansate de analiză la fața locului, le-a trecut în rapoarte sub o etichetă greșită, numindu-le simplu șist turcu cumintonit. Piatra a fost catalogată greșit și trimisă în uitare, într-un colț de arhivă, ca o rocă banală. Adevărata recunoaștere a charoitului avea să vină abia 2 decenii mai târziu, în anii 1960, datorită tenacității unui cuplu de geologi remarcabili, Yuri și Vera Rogova. Aceștia au reînceput cercetările în masivul Murun, pătrunzând mai adânc în inima Siberiei. Când Vera Rogova a descoperit primele blocuri masive de un violet aprins, a înțeles instantaneu că nu are în față o simplă varietate a unui mineral cunoscut, ci o anomalie de proporții. Începea o bătălie științifică lungă, de aproape 2 decenii, pentru a demonstra lumii că Pământul a născut o nouă specie minerală. Omologarea oficială la nivel internațional a fost obținută abia în anul 1978, primind numele de charoit, ca un omagiu adus râului Chara, dar și datorită cuvântului rusesc chari, care înseamnă și farmec sau magie. În spatele acestei validări birocratice se ascunde însă o anecdotă savuroasă, devenită celebră în comunitatea mineralogică globală. Se spune că în timpul unei vizite de studiu la Paris, geologul Yuri Rogov a mers la Muzeul de Mineralogie, o instituție faimoasă care se mândrea cu o colecție vastă, ce pretindea că deține specimene din absolut toate mineralele descoperite vreodată pe Pământ. Rogov a scos din buzunar o plăcuță șlefuită din noul său cristal violet și a provocat pe mari experți parizieni să o identifice. După ore în șir de analize vizuale și verificări în catalogele globale, muzografii au fost nevoiți să-și recunoască înfrângerea. Nu mai văzuseră niciodată așa ceva. O întreagă elită științifică, înarmată cu secole de cunoaștere, se recunoștea neputincioasă în fața unei bucăți de mătase purpurie, extrasă din adâncurile Siberiei. Charoitul își făcea intrarea în lume, nu ca o simplă descoperire de rutină, ci ca o piatră imposibilă, venită să reamintească lumii că marile secrete ale Pământului sunt departe de a fi fost epuizate. Structura imposibilă și iluzia optică. Dacă frumusețea exterioară a charoitului captivează de la prima vedere, structura sa internă este cea care uimește cu adevărat specialiștii. Din punct de vedere pur științific, charoitul nu este un mineral simplu, o rețea cristalină omogenă și curată, ci un agregat extrem de complex. El este rezultatul unui mariaj geologic complicat, între 10 de minerale diferite, care s-au împletit strâns în momentul transformării lor din adâncuri, formând o rocă unică. Atât de densă și de elaborată este această compoziție, încât redarea formulei sale chimice a stârnit dezbateri aprinse în rândul academicienilor. Însă adevăratul secret din spatele aspectului său hipnotizant constă în textura sa structurală. Charoitul se dezvoltă sub formă de agregate fibroase și columnare. Această orientare paralelă a microfibrelor de silicat în interiorul pietrei este responsabilă pentru acel efect optic spectaculos, numit chatoyanchi, sau irizație de mătase. Atunci când lumina lovește suprafața șlefuită a charoitului, ea nu este reflectată plat, ca în cazul unei roci obișnuite. Razele alunecă de-a lungul acestor fire microscopice, creând iluzia unei pânze textile care se unduiește la fiecare mișcare a pietrei. Este exact aceeași proprietate care oferă faimosului ochi de tigru, acea dungă luminoasă specifică, dar în cazul charoitului, fenomenul se manifestă pe o scară mult mai largă, formând valuri întregi de lumină sidefată. Dincolo de jocurile sale de lumini, unicitatea vizuală a charoitului este amplificată de elementele străine, care decid să-l locuiască. O bucată pură de charoit ar fi doar violet, însă specimenele cu adevărat spectaculoase sunt cele care găzduiesc alte minerale în interiorul rețelei lor. Privit de aproape, acest cristal devine parcă pânza unui pictor abstract. Adesea, masa purpurie este străpunsă de ace negre, ascuțite, de aegirine, care oferă pietrei o geometrie dramatică, plină de contrast. În alte zone, pot fi observați picuri de un galben auriu strălucitor sau nuanțe de chih limbar, dați de inserțiile fine de tinaxit.
La toate acestea se adaugă pete delicate de canasit gri sau cuarț alb, transparent. Toate aceste minerale distincte nu sunt simple impurități defectuoase, ci elemente structurale care completează peisajul intern al rocii. Ele transformă fiecare bucată de charoit într-un unicat absolut. Nici o șlefuire nu va semăna vreodată cu alta, oferind privitorului iluzia unei ferestre deschise către haosul perfect ordonat din inima pământului. Mitul șamanic și destinul unei resurse finite. Înainte ca geologii secolului al XX-lea să încadreze charoitul în formule chimice rigide și tabele mineralogice, acest pământ aspru aparținea popoarelor indigene din Iacutia. Pentru comunitățile locale, viața în taiga nu era o luptă oarbă cu elementele naturii, ci un dialog constant cu spiritele locului. În acest univers spiritual, culoarea violetă a charoitului nu era privită ca o simplă curiozitate optică, ci ca o nuanță sacră, o punte între lumea vizibilă și cea invizibilă. Șamanii siberieni vedeau în valurile purpurii ale pietrei o înrupare a înțelepciunii pământului, un talisman al transformării și al confortului sufletesc. Se credea că mineralul are puterea de a absorbi energiile grele, de a oferi limpezime mentală în momentele dificile ale vieții și de a proteja comunitatea de spiritele aspre, ale iernilor polare. Piatra nu era extrasă cu brutalitate, ea era privită ca o parte vie a masivului muntos, un fragment din carnea pământului, care trebuia tratat cu o venerație adâncă. Astăzi, peste acest mit ancestral, s-a șternut realitatea dură a unei lumi moderne, guvernate de cerere și ofertă. Spre deosebire de alte minerale, care pot fi găsite în sute de zăcăminte de-a lungul planetei, charoitul este o resursă strict finită. Acest laborator geologic unic, din masivul Murun, a funcționat o singură dată în istoria Terei, lăsând în urmă o rezervă limitată, care nu se va mai reînnoi niciodată. Conștient de această fragilitate și de valoarea incomensurabilă a mineralului, guvernul din Iacutia a impus restricții extrem de severe. Exportul de charoit brut este controlat printr-un regim de cote anuale foarte stricte, menite să prevină devalizarea zăcământului și prăbușirea prețurilor printr-o exploatare industrială agresivă. Cota de extracție este limitată, la doar câteva zeci de tone pe an, o cantitate infimă raportată la foamea pieței globale de colecționari. Această decizie transformă charoitul într-o raritate absolută. Fiecare piesă care părăsește Siberia devine o bucățică dintr-un tezaur care se subțiază de la o zi la alta. Ceea ce a început ca un secret păzit de șamani, în imensitatea înghețată a Siberiei, se află astăzi, într-o cursă contra cronometru, devenind treptat un mit împietrit pe care în curând, generațiile viitoare, îl vor mai putea admira doar în vitrinele securizate ale marilor muzee ale lumii. Amprenta timpului, în mătase purpurie. La finalul acestei incursiuni în imensitatea înghețată a Siberiei, charoitul ne lasă o moștenire care depășește cu mult granițele mineralogiei. El ne obligă să ne oprim din ritmul agitat al vieții moderne și să privim planeta nu ca pe o simplă sursă inertă de resurse, ci ca pe un creator capabil de o expresie artistică absolut uluitoare. Charoitul ne demonstrează că cele mai mari comori ale naturii nu se nasc în lumina reflectoarelor, ci în cele mai izolate, aspre și neiertătoare colțuri ale lumii, acolo unde omul ajunge greu și unde timpul curge după alte legi. Protejarea acestor unicități geologice, cum este bazinul râului Chara, reprezintă de fapt salvarea unei memorii planetare. Este dovada că, undeva adânc în scoarța terestră, haosul termic și presiunea pot lucra împreună, pentru a lăsa în urmă o armonie vizuală perfectă. Vă mulțumesc din suflet că ați fost alături de mine în această incursiune în adâncurile Siberiei și că ați urmărit acest documentar dedicat uneia dintre cele mai fascinante și finite nestemate ale lumii noastre. Dacă v-a bucurat această poveste despre mătasea împietrită a Siberiei, nu uitați să lăsați un gând în secțiunea de comentarii și să vă alăturați comunității noastre. Rămâneți curioși, protejați echilibrul fin al lumii din jurul vostru și nu uitați, istoria planetei nu este scrisă doar în cărți, ci și în sclipirile ascunse sub fiecare palmă de pământ. Până data viitoare, vă doresc numai bine!